găsit la un nou videoclip. Astăzi ne jucăm Minecraft și ne-am spawnat fix lângă un sat. Și ne jucăm pe survival. Dacă ne jucăm pe hardcore, mă iau imediat eu. Ești bine, porcule? Nu! Cum? Și am mai făcut și XP2. Acum, hai sus. Acum, să mergem rapid. Pe acolo. Hai să intrăm în casa asta. De ce e ușa deschisă? Cred că era un village. Un villager. 2 emeralde. Bine să răus. Pețe, aha. Iau tot de aici. 10 stone. Cred că cu toate astea mă duc la... Cred că mă duc să iau niște bețe. Că cred, presimt că e ceva pe aici care să-mi dea emeralde. Ce vrei, porcule? Du-te, așa, du-te, mine. Intră acolo. Am afugi. Așa, bravo. Ești bun. Nu mai ești bun. O găină fuge de rupe. Nu, râtul. Râtul. Râtul, râtul. Dacă îi dau una mă zboară. Am zis dacă îi dau una mă zboară. Lălișele pe câmpii, hai să le dăm cu ochii. Ia, ce găsim aici în casa asta? Nimic tare. La unde, doamne, e ăla? Nu întrebați ce. Că-s Tarzan. Că-s Tarzan. Mă înceră să mor aici. Uite ce-au dat acolo. Nu. Ce? Yes! Nu! Cred că... Nu știu, dar presimt eu că e ceva pe aici. Ce, doamne? Oh, mulțumesc de pat. Dacă ați văzut voi în pat, da, să-mi spuneți în comentarii. De ce am 2 paturi? Cred că am mai luat eu unul fără să văd. Uitați acolo un crafting. Mă, ce? A, cred că l-am pus eu. Că vreau mie să fac ceva. Da, sper să vedeți dacă eu l-am pus. Stați un pic să iau ăsta. Nu trebuie neapărat de ceva. Unde, Doamne, ești, Doamne? Unde, Doamne, ești, Doamne? Oh! Cred că ăsta. Nu, uite-l. Gata, așa. Stai mică. Ia, ăsta are 3 dori. Emerald pentru 2. Mie întrebe pe Marcu. Aici-l găsim, da? Șeful? Ei! Stai pe loc. Tu de-te. Unde, doamne, ăsta? De-te. De-te! Nu bine, dacă vrei să stai cu el stai. Nu, râtul. Septerichere, Harry. Nu mai am blocuri.
Aoleu, dacă mi-a dat una, m-o spart. Îmi ierlesc. Ah! Haide, urâtule! Treci după mine. Dacă e stare. Oh, vrei topor în cap? Nu bine. Înseamnă că vrei topor în cap. Stau aici, îl batem mai în gole. Mi s-a spart toporul. Îi dăm. A, dar ce se întâmplă dacă îi dăm cu asta? Cam nimic atare. Na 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 na. Ce doamne am făcut prost, Luca? Prost ești. Hai să te văd, urâtule. Nu să spargi asta. Deci intră pe crafting-ul. Gata, ne facem un topor de ăsta. Acum trecem ca la bătăiță. Bătaie, pe calare, bătaie pe calare, bătaie pe calare, bătaie pe calare. Eu să mor, eu să mor, eu să mor. Eu să fiu șeful, eu să fiu șeful. Nu tu, nu tu, nu tu, nu. Cât iron i-ai dat? 5 iron, ce slab ești. Adică e bine și ăsta. Să ne punem la somn. Și-a trecut și prima zi. Dormișor, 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 a fost încantant. Facem rapid un topor și am plecat la... Am plecat să colindă, să înălțăm când boierii nu s-a acasă. Deci, bă, ce n-am mâncat? Helicopter trebuie să mă fac. Hop, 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 hop. Mergem rapid, da, să luăm niște lemn, da, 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 da. Și ne trebuie bețe. Știți pentru ce? Cred că o să iau un stack de lemn. De ăsta. Uite-te ce rapid sparge. O să fac videoclipuri la Minecraft. Nu vrei să știți cât o să fac. Bine, bine, bine. Am spart una. Deci am 15 lemn deja. Ce? O oaie albă. Așa a fost minunat. Hai că minunat dacă e. Că m-am bătut cu un iron golem. I-am bătut cu pumni în gură, cu alea. Cu alea ne-am bătut. Cu toate cele. Manda, spar la copaci. 35 deja. Cred că o să ne ajungă la câte bețe ăsta. Oh, oh, Israel. Ole, ole, ole. Te-am pupat, Elveție. Ole, ole, ole. 5-2. Mamă! Și gata.
Timpul pentru ție. Ole, ole, ole. Să ne vedem. Au. 15 bani. Oh. Găineță. Unde, doamne, e ăla? Pe aici era. Asta-i? No. Băi, de băga reducere sau? Să-mi spuneți în voi în comentarii dacă îl vedeți pe ăla care îmi dă emeralde. Ai golem? Am văzut calul ăla și credeam că ea era golem. Să mă iau la mine, o te ești afară, dumneata, dacă nu te bat, dacă nu ești afară, ole, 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 ha, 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 he, ha, ha, ha. L-ați văzut careva pe ăla? Trebuie bine, ești normal. Ce faci? Vrei? Fă-te, te rog! Nu merge deloc. Uite, pe tine! Fete, boss! Trebuie și cu mine. Unde, doamne, e ăla? Au! Am sărit ca nebunul. Ești? Deschide cam o să mergem la casa rapid. Să curățăm pe acolo și cred că o să terminăm. O să terminăm videoclipul fix acolo lângă pat. Facem un stack. Și facem rapid un topor de stone. Oh! Am zis ceva greșit. Ne avem stone, avem. Hop. Pac. Pac, pac. Eu am fost Luca și cam atâta cu acest videoclip.